corectării lucrărilor. Ce cred părinții despre acest proiect pilot? Aflăm de la Andreea Ionescu, fondator Părinții Cer Schimbarea, în direct acum cu noi. Mulțumesc tare mult pentru intervenție. Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație. Cum vedeți acest proiect pilot când vine vorba despre această testare standardizată? În primul rând, părinții nu au toate informațiile, că spuneați mai devreme, vă referați la cum văd părinții această testare. Așteptăm, desigur, faptul că s-a organizat mai întâi o pilotare și probabil mai apoi o implementare la scară largă este un prim fapt foarte bun. Așteptăm să vedem cum se derulează în fapt și care sunt urmările acestor rapoarte. Pentru că îmi este teamă că pe termen lung această evaluare standardizată să nu se transforme de fapt într-o evaluare cu miză mare, ceea ce OECD de fapt ne și atenționează de ani buni prin rapoartele și recomandările lor și ne spun că noi în România avem bunul obicei împământenit cultural să punem foarte mare accent pe evaluările sumative cu miză mare, ceea ce nu este de dorit. Deci rămâne de văzut în ce sens vrea să ducă Ministerul această standardizare, această evaluare standardizată, iar atâta timp cât ea rămâne la nivel de colectare de date și să aibă rolul ei de a avea un rol constructiv în procesul de învățare, deci a observa, diagnostica și a oferi niște date pe baza cărora poți să iei măsuri de politici publice sau măsuri de politici la fața locului, la clasă, pentru a îmbunătăți actul de învățare. Acesta este un lucru bun, însă dacă o să ajungem să transformăm într-un examen sau într-o evaluare din aceasta în care vom lua o notă care va conta mai apoi la admiterea la liceu, unde, după părerea mea, noi avem o segregare acolo, da? Atunci nu știu dacă scopul acestei evaluări va fi în interesul superior al elevului. Dar de ce considerați că rolul testării standardizate s-ar putea schimba pe viitor? Ce vă face să credeți că ar putea avea această miză mare despre care vorbiți dumneavoastră? Pentru că aceasta este tendința pe care am observat-o. Vedeți, tezele erau ultimul bastion, apoi se vorbește despre o nouă admitere pe lângă evaluarea națională organizată de anumite licee. Deci aceasta ar putea fi, cum să spun, este și o chestie culturală. Noi punem foarte mare accent pe note, pe clasamente, pe ierarhii, pe premii și așa mai departe. Ori trebuie să vedem, făcând prin această pilotare, că lucrul acesta nu se dorește și nu aceasta va fi miza cea mare, pentru că vă mai spun un lucru. Există un abonament la aceste tipuri de evaluări standardizate scump, poate cea mai scumpă culegere din țară, dacă stai să o iei așa. Ori dacă ajungem ca această evaluare să fie notată și să conteze în admiterea la liceu, cred că avem o problemă de echitate, pentru că va fi foarte dificil ca familiile cu doi copii, de la 2 copii încolo, să poată cumpăra aceste abonamente pentru antrenament, chiar dacă e clar că nu vor fi obligatorii, dar acesta este obiceiul și atunci când depinzi de o ierarhie pentru a obține o clasă într-un liceu bun, ești nevoit. Din păcate, acestea sunt obiceiurile românești. Sperăm să se schimbe. Mulțumesc tare mult, doamna Andreea Ionescu, pentru intervenție și pentru discuție.